Bună ziua, stimați telespectatori! Astăzi, de altfel, pentru prima dată în ciclul de emisiuni La Vama Vremii, ies din studio și sunt oaspete într-o casă unde am, la rândul meu, invitat pentru dumneavoastră pe domnul Cristian Bădiliță. Cristian Bădiliță, pe care o să-l prezint în dialog cu dânsul, că altfel ar trebui să vă uitați numai la mine și să stau să vorbesc o jumătate de oră despre domnia sa. Domnule Cristian Bădiliță, așadar, pe vremuri v-ar fi întrebat cineva cum e vremea la Paris. Era o întrebare, știi, mon cher, parcă. Da, mon cher, cum e vremea la Paris. Eu astăzi, acum, domnule Cristian Bădiliță, vă întreb, pentru că suntem la vama vremii, cum sunt vremurile la Paris și nu numai, cum se vede de la Paris, România și invers mai ales. Dumneavoastră, Cristian Bădiliță, despre care hai să spunem celor care vă descoperă că sunt destui care pentru prima dată pe acest suport află de Cristian Bădiliță, sunteți un intelectual aparte, doctor în patristică, o să lămurim ce înseamnă, patrolog, iar trebuie să lămurim ce înseamnă, teolog, asta e mai cunoscut, e mai ușor de digerat pentru cei care ne urmăresc cuvântul teolog, sunteți scriitor, sunteți, înainte de toate, în ce mă privește, vă iau drept un român, un român care, mă rog, e pus la fermentat, să zicem, într-o sticlă, precum șampania, de aici vine și spumantul din dumneavoastră. Da, e interesant. Și cu șampanie chiar am să vă cer câteva informații la sfârșitul emisiunii apropo de șampanie. O să vorbim despre improprietatea termenilor. Peste tot când intru în magazinele din România și caut șampanie, mi se oferă spumos, spunându-mi să că e șampanie. Și uitați, aveți kilometri de șampanie pe rafturi. Alegeți ce doriți. Nu văd nicio sticlă de șampanie autentică. Totul e vin spumos, dar vânzătorii ce-o cred și sunt convinși, de fapt, că aceea e șampanie. Da, bine. Dar înainte să vă spun, bine ați venit la noastră acasă în Argeș, pentru că eu sunt așa, argeșan ocazional. Îmi face, e realmente o bucurie, semn ca pe o bucurie și ca pe un privilegiu, faptul că locuiesc lângă Sfânta Filoteia și lângă regii noștri. Adică această catedrală de la Curtea de Argeș, lângă care ne aflăm acum, e unul din centrele cele mai puternice de spiritualitate, nu doar istorice, ale României. Da, ați spus-o dumneavoastră, m-ați ajutat vis-a-vis de locație, stimați telespectatori, la Curtea de Argeș. Suntem vecini cu palatul, mă rog, scaun de cetatea Mitropoliei până la urmă Argeșului, astăzi Arhiepiscopia Argeșului și Mușelului. Da, iertați-mă, nu pot să mă abțin la o corecție, e vorba de spumant, nu spumos, cum spun cei care vă ofereau, care spumantul este după metoda din șampanie. Da, dar nu e șampanie. Există există o șampanie cu termen redus de care e șampanie autentică, Crémant d'Alsace. Bun, da. După cum observați, stimații telespectatori, care aveți șansa să urmăriți această, mă rog, mai mult decât emisiune TV, această înregistrare, mă aflu în casa domnului Cristian Bădiliță de la Curtea de Argeș și înainte de a vorbi despre Septuaginta, despre Noul Testament, despre Apocalipse și așa mai departe, uite cum s-a agățară de ce ușor, cât de trăitor, cât de direct, cât de om și simplu este acest, am putea să numim elitist sau nu? Deranjează termenul? Elitism, dacă are sensul normal, dar știți că la noi se tocesc, totul e excelență în România, totul e elită, totul e, și de fapt avem 3% elită, 3% profesionalism, o să vorbim profesioniști, 3% excelență, dar acești termeni sunt peste tot. Sunt aproape pe... Nu, uitați, în Franța, și cam asta ar vedea una din diferențele esențiale între Franța și România. Acolo nu se face caz de acest limbaj pompos. Sunt profesioniști, elita e peste tot. De la fermierul care își îngrijește la ac animalele,
câmpurile și așa mai departe, și până la tâmplarul sau le plombier, instalatorul care știe să-și facă la ac meseria. Așa că elita e peste tot. Elita nu e numai cea care are diplomă la Sorbona sau cea care conduce, eu știu, de tonul la nivelul intelectualității sau mondenității pariziene. Nu, elita e pretutindeni. Da, elita e, și diferența e de procent. Ce acolo 80% de, la nivelul profesioniștilor, la noi e 20%. Iertați-mă de ce mă grăbesc să vă întrerup, în condițiile în care am lămurit deja, gata, trecem mai departe. Se pare că am fost inspirat să ridic acest subiect cu elitist, elita, pentru că din afară probabil de către foarte mulți sunteți văzut puțin altfel decât ați prezentat dumneavoastră și e bine că ați venit cu nuanțele astea. Este ok. Hai să intrăm în subiect pentru că, stimați spectatori, nu vă spun dumneavoastră, cu toate că ar fi o abordare jurnalistică, cine sunteți? Le spunem telespectatorilor. Domnul Cristian Bădiliță, spuneam că este doctor la Sorbona. Tot românul știe de o universitate, Sorbona din Paris. Și de-aia spunem așa, nu mai spunem Paris 4, Sorbona, nu mai venim cu detalii. Domnia sa este cel care a coordonat, a inițiat, a coordonat și a realizat o versiune în limba română de ultimă generație, ca se spună așa, a Septuagintei, despre care am văzut că tot se vorbește, eu deja vă previn că sunt în temă și puțin sunt cei care știu și ce înseamnă Septuaginta. Vă las pe dumneavoastră. Da, pentru că dumneavoastră vă luați în serios meseria, deci înainte de a ne întâlni v-ați făcut temele, ca să zic așa. Cât am adică, reușit, da, e absolut normal. Septuaginta e un proiect care a plecat, a pornit în 1996 printr-un articol publicat în Aldinele de pe vremuri, care era un supliment cultural foarte incisiv și foarte dens al ziarului România Liberă. Era un articol în care trăgeam un semnal de alarmă. Profesia, meseria mea, așa, pe care mi-am însușit-o, mi-am pus-o la punct în universități serioase din Occident, și nu spun asta ca pe o laudă, ci ca pe un lucru normal. Oricine dintre telespectatorii care ne urmăresc trebuie să ajungă la un maximum în meseria respectivă, mergând la centrele importante, fie din România, fie din Occident. Eu am ajuns la aceste universități occidentale pentru că am ținut să învăț foarte bine meseria de patrolog sau de istoric al creștinismului vechi. Deci la origine asta este pasiunea, asta este interesul, asta este meseria mea. Bun, haideți să vorbim de Septuaginta. Ajung acum, da, ajung la, pentru că nu se poate vorbi chiar direct, pentru că Septuaginta este traducerea în greacă, versiunea greacă a Vechiului Testament, versiune care este citată de toți și folosită de toți părinții bisericii. Și părinții... scrisă în ebraică. Deci din ebraica veche... Din ebraica veche a fost tradusă la Alexandria, greacă, în secolul al III-lea, înainte de Hristos, în greacă. De ce în greacă? Eu m-am interesat și am găsit că vinovat, între ghilimele, ar fi Alexandru cel Mare, care... prin imperiul lui a impus greaca. Bineînțeles. Așa este? Greaca veche era în secolul începând cu marile cuceriri ale lui Alexandria, era un fel de engleză sau americană a secolului al III-lea. Alexandria a fost tradusă. Exact, la Alexandria, unde exista o foarte importantă comunitate de evrei, se pare spre 1 milion de evrei, care parțial își uitaseră limba mamă, îi uitaseră ebraica. Și în plus Ptolemeu, un descendent, un succesor, în fine, al lui Alexandru, Ptolemeu al Egiptului, așa, voia să cunoască, în fine, cărțile principale ale etniilor pe care asupra cărora stăpânea. Și atunci s-au conjugat cele două elemente și în secolul al III-lea, cum spuneam, s-a început traducerea din ebraică în greaca veche, a acestei greaca koine, de fapt, greaca comună, a acestei, a cărții sfinte a evreilor. Prima traducere a fost traducerea Pentateucului, adică a primelor 5 cărți. După aceea, traducerea s-a extins. Primele 5 cărți, cărțile lui Moise. Exact.
care sunt numite în termenii de specialitate teologi, mă rog, venind din greacă, Pentateuch, și care înseamnă cinci suluri. Exact, iar Septuaginta, ce am descoperit, de unde vine, este de fapt o traducere făcută de 72, legenda spune, exact, legendă, de înțelepții, mă rog, tălmăcitorii ai, da, ai vremii. Foarte știuți, Septuaginta. Da. 70 de oameni, 72, mă rog, ăsta este omenul. Ba chiar se mai notează, interesant, am reținut, în cifre romane, LXX, adică, da, 70. Da, da, așa e prescurtat. Ăsta e cifrul pentru Septuaginta. Ca estimați respectatori, să nu vă faceți mari griji că vorbind limbi, da, străine, Septuaginta nu este altceva decât, până la urmă, Vechiul Testament. Pentru că ulterior... Al bisericii ortodoxe. E, da, foarte important pentru cultura română de ce am ales Septuaginta. E nevoie și de o traducere completă a versiunii masoretice, adică a textului ebraic. Al Vechiului Testament. Asta vreau, dar, să vă întreb, că nu știu, dar, dacă există. Dar, da, Septuaginta, dar Septuaginta este Vechiul Testament folosit, cum spuneam, încă din secolul al... de la autorii Noului Testament citează versiunea greacă a Septuagintei, nu citează versiunea ebraică. Pavel citează versiunea greacă a Vechiului Testament, dar nu versiunea. Iertați-mă, eu trebuie să am grijă, da, de telespectatorii, sigur, mei, care nu sunt toți de specialitate, ca și mine. Când ați pomenit de Vechiul Testament, trebuie să precizăm că Vechiul Testament este scris după ce a fost scris, a fost făcută traducerea Septuaginta după scrierile ebraice, da? Și care Noul Testament nu a fost scris în ebraică direct, nu, sau în Noul greacă, Testament a fost scris în greacă. În greacă direct. Da, Noul Testament a fost scris în greacă. Există o teorie cum că Evanghelia după Matei ar avea un original ebraic la origine, dar în fine ar fi, dar eu nu sunt foarte de acord cu această teorie. Oricum, cert este că toți evangheliștii și-au redactat textele în greacă pentru comunități elenofone, deci pentru cititori care cunoșteau foarte bine greaca. Deci Noul Testament e redactat în greacă, de la prima evanghelie până la Apocalipsă, ultima carte a Noului Testament, și tocmai de aceea, sau și de aceea, autorii textelor din Noul Testament folosesc versiunea Septuagintei, nu versiunea ebraică a Vechiului Testament. Da. Trimiterea, deci, la, da, traducere, am înțeles. Și de aceea e foarte importantă pentru tradiția noastră ortodoxă. Pentru că ortodoxia a folosit după aceea, timp de secole, până în ziua de astăzi, versiunea Septuagintei, deci nu versiunea masoretică. Iertați-mă, dumneavoastră fiind deja format, mă rog, universitar, că am experiența asta, da, fac o mică precizare. Când stau de vorbă cu cei care se învârt în sfera academică, sunt obligat să trunchez de multe ori, sigur, ca, sigur, să pot să mă încadrez în spațiul respectiv. Și să fim și cât mai clari, exact, pentru, și asta, public. Încerc, da, nu știu dacă reușesc. Am făcut o notă pentru dumneavoastră și pentru cei care ne urmăresc. Să zic că, bă, dar ce îl întreb pe Badiu pe ăla? Trebuie să-l ascultăm, nu, pe el. Asta, da, e meseria dumneavoastră. Așa. Da. Domnule Bădiriță, prima traducere în limba română a Septuagintei, ca material liturgic pentru România, s-a făcut în anul... E foarte destul de greu, ca și ca, pentru publicul nostru, pot să spun că integral avem Septuaginta, o traducere integrală la 1688, da? Biblia lui Șerban, care pleacă de la textul Șerban Septuaginte. Canta Cuzinos, exact. Stator, care a dat ordin care, să traducă, și un boier, exact, așa numita, cu echipa lui, a făcut așa, această traducere. La care au participat, evident, numeroși traducători, pentru că și acest șantier pe care l-am coordonat în cadrul Colegiului Noua Europa, a numărat peste 20 de persoane. Fără discuție, fac o mică notă, da, pe fugă. E bine că precizăm acest lucru aici, pentru că mulți au preluat pe fugă, superficial, zice, da, eu, și nu dumneavoastră să sunteți de vină, cei care au făcut treaba asta de mersul jurnalistic, Septuaginta lui Bădiriță, și unii vin și spune, stai puțin că l-am tradus singur. Dar evident asta, trebuie să vii să explici. Bineînțeles, bineînțeles, și niciodată nimeni... Da, eu am, bun, inițiat și coordonat împreună cu Francisca Bălteceanu, de altminteri, și cu Monica Broșteanu, toată partea, tot laboratorul științific. Aici au lucrat cu noi, cum spuneam,
că mai mult de 20 de persoane și e important să precizez, sunt 8 volume în final, 8 volume a câte 70 de pagini, volumul la care s-au adăugat acestor persoane, li s-au adăugat și înseamnă Vechiul Testament pe care îl știm noi, dar în versiunea Vădiriță, să spun. E traducerea în versiunea acestui grup de traducători. Bun. Da, pe care, bineînțeles, eu împreună cu Monica Broșteanu și cu Francisca Bălteceanu am revizuit-o integral în final. Vorbeam de prima traducere. Spuneți 1668. Da. Deci, ca să facem legătura și mi-aș pune o auto-întrebare care rezultă din întrebarea dumneavoastră, subsidiară, dar care lămurește. De ce a trebuit să ne întoarcem și să realizăm această traducere? Adică nu am putut să-mi văd de lucrările mele de la Sorbona. Pentru că care... nu se știe exact, vedeți, acum trăim în secolul 21 deja, da? Când critica de text a evoluat enorm. Ca să fiu mai bine înțeles, Noul Testament, nici Vechiul Testament nu s-au scris în românește, la Ploiești, la Pitești sau la Botoșani. S-au scris într-un anumit spațiu, cum spuneam, această traducere din ebraică în greacă s-a făcut acum 23 de secole în urmă și cum s-au transmis aceste texte? Prin manuscrise, de mână. Și avem manuscrise foarte vechi, dar niciun manuscris din perioada Ptolemeilor, de acum 23 de secole. Sunt manuscrise care au circulat de-a lungul secolelor și rolul și rostul specialiștilor, că de-aia există specialiști și de-aia trebuie să avem încredere în specialiști, e să colaționeze, să confrunte aceste manuscrise între ele pentru a ajunge la o versiune cât mai autentică a acestui text. Domnule Bădiriță, care este versiunea omologată, ca să mă exprim așa laic, total din afară, de Sinodul Bisericii Române, de exemplu? Nu există. Există o Biblie sinodală, dar care e criticabilă și va fi la un moment dat înlocuită cu o versiune, de pildă Sinodul Bisericii Ortodoxe acceptă Septuaginta acum ca obiect, nu neapărat ca lectură liturgică, dar va veni momentul, pentru că nu poți asfalta, cum tot spun lucrul ăsta, o șosea ca lumea, o autostradă ca lumea după 15 metode. Bun. Există una singură. Diferențele, trebuie să aflăm. Diferențele sunt din păcate enorme și noi am plecat cu acest proiect tocmai datorită viciilor care există în vechile versiuni. Pentru că cele două tradiții, mă întorc iarăși la cele două tradiții, ebraică și greacă, da? Sunt diferite. Textul Bibliei Vechiului Testament în ebraică diferă în foarte multe lucruri de locuri de textul Septuagintei. Care ar fi nuanțe? Dați niște exemple. Ce poate produce o astfel de diferență între Vechiul Testament, da, am tot vorbit, pe care și avem de la mână, și Bibliile care sunt în casele oamenilor? Uitați, în cartea lui Iov, de unde a pornit de fapt scânteia acestui proiect, acum 22 de ani. V-am spus, meseria mea e studierea părinților bisericii, da? O altă, așa numită tradiție a bisericii ortodoxe, da? Așa. Ei, citind la un moment dat un comentariu al lui Ioan Gură de Aur la cartea lui Iov, da? Cartea lui Iov pe care Ioan Gură de Aur o comentează după Septuaginta, n-am întâlnit aproape nimic în Biblia românească. Înțelegeți? E o diferență enormă, pentru că în cartea lui Iov există foarte multe pasaje diferite în cele două versiuni. Hai să precizăm, dumneavoastră mai întâi v-ați ocupat de traducerea învățăturilor de la Sfinții Părinți, mă rog, să vedem care Pateric, sunt ea, numit da. Pateric. Origen, da, da. Da. Patericul e o anumită scriere. Da. Așa. Și abia după ce ați parcurs acele scrieri, le-ați tălmăcit în română după greaca veche, va venit ideea să facem și versiunea de Septuaginta. Pentru că am constatat această aberație. Găseam în părinții bisericii, care nu fac altceva decât să comenteze citez acum un mare cardinal, Jean Danielu, ce sunt scrierile părinților bisericii. Patericul e o singură carte. Părinții bisericii se întind pe 8 secole, așa, și sunt mii de scrieri. Părinții bisericii nu fac altceva decât să comenteze Biblia, Sfânta Scriptură. Da?
Ei bine, evident, când lucrezi pe părinții, scrierile părinților bisericii, când lucrezi pe această tradiție patristică, nu ai cum să nu întâlnești la fiecare pagină textul Bibliei. Da? Șocul meu ăsta a fost prima dată când citeam acest comentariu al lui Ioan Gură de Aur la cartea lui Iov și confruntând cu traducerea sinodală românească a cărții lui Iov, nu găseam versetele care sunt comentate de Ioan Gură de Aur. Bun, ne băgăm, intrăm în niște amănunte. Nu, dar asta ca să răspund, am înțeles, ca să răspund la asta am și vrut. Exact. Am scos. Deci dat un exemplu. Există și până acum traducerile românești, inclusiv astea sinodale ale Bisericii Ortodoxe Române, s-au făcut cumulând cele două surse, adică sursa ebraică și sursa Septuagintei greacă. Și a rezultat o versiune, o traducere inutilizabilă, care e hibridă. Iertați-mă, aveți comentarii pe marginea textelor în această versiune? Sunt introduceri și note. Bun, asta este în premieră, într-o carte, eu nu știu acum dacă, de exemplu, Biserica Ortodoxă Română acceptă să-i spună ăstea carte sfântă, că sunt niște canane, niște reguli. Nu mă prea pricep. Mi-e teamă să ei vor, da, nu, ei vor hotărâ. Dar noi ne-am făcut meseria cu cât mai mare acribie și după toate standardele științifice internaționale, pentru că trebuie să spun lucrul ăsta, e foarte important. Eu am pornit acest proiect și datorită faptului că fac parte din grupul francez care traduce de 22 de ani, ei încă n-au terminat traducerea comentată. Și am folosit foarte multe din introducerile și din notele grupurilor internaționale, americani, francezi, elvețieni, pentru notele. Francezii trăiesc majoritar în Biserica Catolică, românii trăiesc în majoritate în Biserica Ortodoxă. Sunt două biserici, păi, din păcate, să-și respecte, de vedere, pe eșichierul catolic diferite, pe eșichierul creștin, iertați-mă, sunt diferite. Și atunci problemele sigur că sunt abordate diferit și mă aștept, de altfel cred și am și văzut că Biserica Ortodoxă Română are comentarii nu tot timpul favorabile vis-a-vis de comentariile. Ce înseamnă Biserica Ortodoxă Română? Și eu fac parte din ortodoxie. Nu, dumneavoastră, rezumați când spuneți la Biserica Ortodoxă, vă referiți la cei de sus, de acolo, de la instituție ca atare, ierarhii, da, ierarhii care sunt în frunte. Da. Domnul Variu, sunt câteva criterii foarte simple și de bun simț. Toată lumea e microbistă în România și se pricepe și la Biblie. Ca să-ți dai cu părerea în materie de biblistică, trebuie vreo 20 de ani de biblistică, de istoria creștinismului, de greacă veche, de latină, de ebraică eventual și așa mai departe, și de paleografie. Da? Deci cine întrunește aceste calități, aceste competențe, poate să-și dea cu părerea despre ce am făcut noi. Eu am adunat aici, nu am adunat, cum să spun, ereticii, toți ereticii care știu greacă din România pentru acest proiect. Am adunat în jurul acestui proiect oamenii de cea mai bună calitate și de competență validată de Occident, de cele mai pertinente instituții și serioase instituții. Apropo de invocația. Deci dumneavoastră, dacă îmi spuneți BOR-ul are nu știu ce, nu, vă rog, pentru că altfel consider o aiureală, vă rog să-mi spuneți exact, precis, cine face critici la această întreprindere. Și exact ce critici fac. Păi nu, vă spun. Cum am aflat? Frunzărim, pentru că nu a fost o căutare completă, exhaustivă. Deci nume, nu, vreau nume și loc. Exact. Am văzut postate pe internet, comentarii. Astea sunt generalități. Și eu pot să spun că am văzut postate pe internet, comentarii despre emisiunea dumneavoastră, cum că nu. Vreau nume exacte ca să verific competența acelui care își dă cu părerea. Înțelegeți? Așa trebuie lucrat și la asta trebuie să revenim. Asta că e o lecție de onestitate intelectuală. De acord. Și n-ați avut până acum din partea bisericii nimic oficial întâmpinare, ca să zic așa. Ba da, oficial da. Patriarhul Bisericii Ortodoxe Române citează această lucrare ca pe o lucrare de referință. Absolut toți teologii pe care îi frecventez, îi cunosc și în care folosesc la seminarii și la cursuri această
versiune, pentru că, repet, nu poți asfalta cum trebuie o autostradă în 5 feluri. Nu există decât o rețetă să o asfaltezi bine. Adică trebuie să știi carte și trebuie să fii serios, mai ales când e vorba de Sfânta Scriptură. Aici nu ne mai jucăm cu tradiția noastră, cu vorbele. Aici trebuie să știi carte serios, trebuie să ai competențele pe care le-am enumerat adinauri și competența nu ți-o dă nici sutana, nici gradul de colonel, nici mărimea podcapului, nici... Trebuie aici pus competență și onestitate intelectuală. Dar ce vreți să insinuați? Nimic. Apropo de, nu, de grade. Nu, pentru că sutana, am înțeles. Pentru că în România, băi, acum dacă scoți o... Păi nu, pe față. Adică da, dacă băi, sub unele sutane sunt... Suntem la emisiune sunt, de da, sigur. Păi cum nu știu foarte bine că nu e, științific. Da, tocmai. Nu trebuie să... Nu fac revelații aici. Da. Unii, în fine, sub sutane și-au mai cusut și grade. Așa, asta e. Biserica pământească are dreptul să greșească, să păcătuiască, dar intrăm în alt subiect. Eu cred. Nu trebuie amestecate. Gradele sunt cusute, în România e o tradiție de cusut grade pădărând în toate brestele. Nu, dar întorcându-vă, vă mulțumesc brestele. Pentru provocare, pentru că în felul ăsta lămurim. Nu funcția și nu gradul dă competența în materie de teologie a cuiva. Sau în materie de biblistică sau în materie de patristică. Eu, de pildă, am încredere totală în cel, și consider că cel mai important teolog ortodox român la ora actuală e un om care n-are aproape nicio funcție, care e ținut sub obroc. Așa, și asta e, mi se pare absolut, cum să spun, caut acum un termen. Vreți care să nu fie foarte duc. Vreți să faceți referire la pastorul de la Oradea? Nu, am zis de ortodoxie, de Biserica Ortodoxă. A, nu, mă gândeam la creștinism. Așa, nu, am precizat. Din Biserica Ortodoxă, așa, care n-are nicio funcție, dar în competența căruia am încredere 100% Ioan Ică Junior. Da? De la Sibiu, profesor, unul care după mine este cel mai important, e un nume care, uitați, dumneavoastră nu cred că vă spune mare lucru, ori celor care suntem în interiorul domeniului și care, bun, cunoaștem lucrurile, pentru că aici aș vrea să fac o paranteză, specialistul nu este ultima instanță, dar este prima instanță, nu? Dumneavoastră când vă duceți la dentist, nu vă duceți la orice, la orice medic. Domnule Bădriță, risc să mă păcăliți și să mă prindeți în... Putem schimba domeniul, dar... În discuții pe detaliu vis-a-vis de acest domeniu și... Nu, dar am ajuns la o problemă... Nu ne permite spațiu oricum. Am stabilit că este o noutate, am stabilit că, mai ales în biserică, unde inerțiile sunt cumplite, mă rog, acolo știu acest lucru, dar e valabil în toate religiile. E o necesitate, ați venit și ați băgat o sapă, ați săpat într-un teren bătătorit de peste 400-500 de ani, dumneavoastră veniți cu un hârlete și propuneți, nu, întorc puțin pământul și punem iarba aici, că aici așa trebuie pus în grădina. Nu, asta. Noi ce e facem? E greu de acceptat, peste noapte. E drept că în România normalitatea e foarte greu de acceptat. Adică ne-am învățat atât de mult, din păcate, și e grav, cu drumurile asfaltate prost sau cu manelele care ne sâcâie peste tot, încât o viață normală ni se pare complet aberantă. Ori ce facem noi aici e să redăm pentru prima dată în cultura română și în tradiția ortodoxă Vechiul Testament al Ortodoxiei, deci Septuaginta, cu uneltele tradus, cu uneltele științifice de ultimă oră. Adică e traducerea cea mai fidelă cu putință. Iertați-mă, îndrăznesc o întrebare acum. Dumneavoastră veniți cu această lucrare din afara bisericii. Nu sunteți, nu un practicant, că practicant sunteți probabil, urmează să aflăm dacă vreți, nu e obligatoriu să ne spuneți, însă nu sunteți
în sutană, nu aveți, nu mă refer la gradele pe care le-ați spus dumneavoastră, nu sunteți preot, da? Nu sunteți hirotonisit, nu știu, nu aveți, faceți parte din armata lor. E bine că, și atunci cum nu v-ați gândit că e greu să fiți digerat venind din afară, va trebui să găsiți o ușă prin care să vă strecurați, nu știu, nu am nevoie de girul nimănui, pentru că dacă știu, această carte există, va fi folosită sau nu. Am nevoie de literatură, am nevoie de girul oamenilor care să pricep. Și dar e foarte bine, din nou, că ați ridicat chestiunea asta, care a mai fost ridicată în alți termeni. Unu, eu am pornit la drum cu Septuaginta, normal, firesc, prin sinodul, anunțând sinodul Bisericii Ortodoxe Române. Aș lua ca o binecuvântare? Vreo 15 ani, nu e, n-am nevoie, ăștia se ocupă numai cu binecuvântări în loc să pună mâna să învețe carte. Și pentru că asta e tradiția noastră. Dintre ei, probabil că... Dintre ei, pentru toți. Acum mai sunt câțiva tineri, în fine, din păcate sunt acolo ca la armată. Dar... am trimis o scrisoare oficial care s-a citit în sinod acum 15 ani când am lansat proiectul și Daniel Ciobotea, care era pe atunci mitropolit al Moldovei, trebuia să participe la prima ședință de lucru a Septuagintei și a fost chiar entuziasmat pentru că ei știu foarte bine că e nevoie de acest lucru, de această traducere. Pentru că eu stau și mă întreb cum se slujește în biserică, în Biserica Ortodoxă, cum să învață teologie în institutele ortodoxe atâta vreme cât nu ai o traducere fiabilă. Vă dați seama cât de gravă e situația? Ei bine, deci acest prim moment și mi s-a transmis că acea scrisoare a sărit hilaritate în sinod. Am încercat împreună cu Andrei Pleșu, pe care după aceea l-am cooptat și, bine, ca pentru partea administrativă a proiectului, în cadrul Colegiului Noua Europa, să continuăm relația cu sinodul, dar n-am avut cine discuta, pentru că sinodul e preocupat de cu totul și cu totul alte probleme decât de traducerea corectă a Bibliei creștine în românește. Deci nu e vina mea că nu mi s-a răspuns la asta. Eu am făcut ce se cuvenea, ce era cuvincios, dar din grupul de, în fine, întrebarea dumneavoastră e oarecum naivă în sens pozitiv, pentru că nu, dumneavoastră nu cunoașteți toată bucătăria, toate materialele pe care le-am publicat de mult timp în presă și nu numai. Dacă frunzăriți numele celor care au tradus și care au comentat, o să vedeți că sunt mulți teologi, chiar preoți ortodoxi, dar care întrunesc aceste condiții. Adică nu ajunge să ai sutană și să sforăi pe nas, să cânți nazal ca să traduci corect Septuaginta. Aici responsabilitate enormă. E vorba de cuvântul Scripturii, Cărții Sfinte a creștinilor. Deci trebuie să ai o școală foarte serioasă de greacă veche, o școală foarte serioasă de teologie, de paleografie, de istoria creștinismului și când spun serios, înțeleg serios. Ei, și am găsit și în ortodoxie, în Biserica Ortodoxă Română, am găsit câțiva teologi care întruneau aceste condiții și care au călugăr de la Athos. Ion Pătrulescu e unul din colaboratori. Domnule Bădiță, ați invocat la un moment dat Occidentul și spuneam, eu făceam remarca, potrivit căreia Occidentul este ancorat mai ales în catolicism. Nu știu, mă rog, am folosit ancorat. Depinde, da, Franța, Italia, Spania. Vă întreb acum, chiar abar n-am, Estul l-ați cercetat, adică ați încercat, ați aruncat acolo să vedeți ei ce traducere au. Mă refer cu precizie la rusii, la ruși, la rusii. Da, da, da. Da? De exemplu, acolo cum stau lucrurile? Ei încă nu au, ei sunt, abia au demarat traducerea Septuagintei pe criterii științifice. Noi am terminat-o. Francezii, deci au tot o traducere veche. Au tot o traducere veche pe care o folosesc, pentru că la ei slavona, vechea slavă, așa, a devenit un fel de latină pentru spațiu slav, știți? Și oarecum versiunea în slavonă, în vechea slavă, s-a sacralizat. Bun, haideți să... Dar această versiune pleacă de la mai multe texte. Sunt hotărât de data asta și nu ratez să rup un pic ritmul. Vă rog, brusc. Și să remarc faptul că dumneavoastră faceți un lucru
mă rog, vă aruncați într-un cazan de foc de acolo încercând să reglați focul, apropo de biserică. Uh-huh. Imediat continui. Ați făcut acest demers, l-ați și finalizat în limba uh-huh. română, versiunea Septuaginte, aici să-i spunem pe înțelesul celor care urmăresc da. Vechiul Testament. Iertați-mă, pot să adaug un codicil. Problema în toată această discuție, de la început și până când se va termina, nu sunt eu, credeți-mă. Problema sunt ceilalți nu, despre nu. Care vorbiți. Da, nu, am zis problemă? Asta e... Da, nu, că spun că m-am Luam băgat într-un cazan cu așa... A, da, e, da, pentru că... E, pentru că problema e cazanul. Pentru că biserica este dita mai instituția. Problema e că... Și da. Dumneavoastră sunteți o persoană civilă nu, din afară, veniți, un cercetător, da. Sunteți un om de știință. Și da? Care face parte din biserică. Corect. Face parte din biserică, dar nu face nu, parte nu. Din sinod. Nu, nimeni nu poate... Nimeni nu poate să... Da. Nu, dar sinodul, să, am zis că nu, sinodul nu poate să... Să-mi acum eu ideea. Hotărască, să, da, vă ajut să diateza pasivă din, al verbului horao din greacă. Nu, nu există. Nu da, asta e. Eu cred că ar fi interesant o emisiune TV, uitați da. Repede, mai deschid o paranteză și o și închid urgent. Uh-huh. Dacă vreți, pe Trinitas cu specialiștii lor și acolo să vă dezbateți și să polemizați. Aici nu, că nu pot da, și n-am culp. Și nu asta mi-am propus. Altceva vreau să remarc eu. În continuu acum și slavă Domnului că n-am uitat de unde am plecat da. Cu ideea. A stălmăcit din greaca veche, mă rog. În limba română, ce? Vechiul Testament, toate scrierile astea, Patericul, așa se numește pentru cei care ne urmăresc cartea cu învățături de la Sfinții Părinți, ăia care au venit, au din fost ucenicii apostolilor, din pustie. Oh, nu, știu, Patericul e numai călugării din pustia egipteană. Asta va exact, da. Trupa, că așa că-s mai mult. Și a doua carte după Biblie, cea mai imediat citită în ortodoxie. Imediat vreau să fac o remarcă. Mm-hmm. Deci în limba română, tălmăciți totul. Deci dumneavoastră aveți prin venele dumneavoastră, deci sângele trece pompat, totul bate prin limba română. Limba română a unui popor, a unei nații, cu un pământ românesc, despre care dumneavoastră, vis-a-vis, față de care dumneavoastră, am observat, aveți puseie de revoltă. Sunteți cetățean francez și într-o... emisiune TV am reținut în 2005, ați făcut următoarea precizare, remarcă, mă rog, nu cum să o numesc. Ați fost provocat vis-a-vis de un canon mai drastic pe care ar putea să vi se dea. Și de asta a spus unul dintre, sau poate cel mai greu canon pe care l-aș putea primi, ar fi acela de a mă întoarce să trăiesc în România. Erați deja stabilit din 95, stabilit în Franța. Vă observați, v-ați prins și am remarcat. Și la ce vă provoc să comentați? Da. Și nu, cum? E o remarcă foarte pertinentă, pentru că exigențele... A fi român nu înseamnă numai a îți exersa mitocănia funciară. Exigența de a fi român, dacă e să, cu adevărat, a fi patriot, pur și simplu, nu înseamnă a arbora un drapel în balcon, de altminteri de origine francmasonă, așa, și a stâlci limba română sau a profana limba română la fiecare frază pe care o rostești. În general, dacă ați remarcat, 80% din cei care se bat cu pumnii în piept că sunt români, cam așa se comportă. Exigențele mele sunt altfel. Eu aș de-aia scriu în românește, dar și de-aia public în românește, nu numai doar așa. Public și în franceză, bineînțeles. E momentul să precizăm, dumneavoastră scrieți poezie. Da. Pentru că trebuie să vorbim, să avem spațiu. Sunt un scriitor român. Sunt un scriitor român, bineînțeles. Cu exigențe. Scrieți poezie și, apropo de Vechiul Testament, de Septuaginta. Sigur. Întâmplarea face că am parcurs Fie și pe fugă și de mult Cântarea Cântărilor lui Solomon. Da. Și trec dintr-una într alta, dar revenim la ce trebuie. Apropo de poezie, deci eu am remarcat acolo un erotism al dumneavoastră care îl bate pe Solomon. Dar sunteți clar inspirat de Solomon. Da, e cel mai minunat compliment care mi s-a făcut. O delicatețe fantastică să scrii în zona eroticului cu atâta delicatețe și să te bucure în asemenea hal, să poți să reciți în gura mare dacă vrei pe stradă, da. Este un lucru absolut fantastic. Mulțumesc. E un eros agapic. Așa se numește. Nu mă pricep prea. Nu, e diferența asta între eros și agape. Știți că creștinii au transformat oarecum. Ideea, după care iar am să vă întrerup. Da, pe mine nu mă obsedează
De-aia mi-am cumpărat o casă aici, în Argeș, pentru că v-am spus la începutul emisiunii, mă simt foarte atras de acest loc extraordinar, care ar trebui să, cum să spun, să devină un reper pentru absolut toți cei din zona Argeșului măcar, catedrala, unde sunt, unde avem marea tradiție politică și spirituală a acestui neam. Contradicția nu e în mine, din nou. Contradicția e în România însăși, pentru că există o Românie urâtă și care e în proporție de 70%, există o Românie frumoasă care e minoritară. Revoltele mele sunt tot timpul împotriva acestei Românii care ne termină pe toți. Care toți? Pe toți cei care am vrea să fie mult mai bine în România. Eu nu... Toți ăștia sunt minoritari în această bază. Da, din păcate. De asta undeva mi-a plăcut foarte mult că afirmați faptul că nu vă este foarte dragă democrația. Stați de vorbă cu un individ care gândește la fel. Da? Și un anumit de faptul soi, că am văzut că încă înțelepții din antichitate de demult au comentat. Da, aici pentru că, cum să spun, nu e vorba neapărat de regimul politic. O discuție mult mai amplă. Democrația asta care e, în fine, pe la noi pe aici, se numește de fapt cu un termen grecesc ohlocrație. Adică e o formă degenerată a democrației reale. Nu intrăm acum în istoricul acestei forme de guvernare. Degenerarea asta ne deranjează. Dar buna e democrația ateniană, alta e ohlocrația românească cu nereprezentativă, indirectă. Și în cadrul ohlocrației, pronunț corect, e puterea turmei înseamnă. Ei, pe minoritatea care se revolte e vorba de minoritate, da? Haideți să vedem ceea ce numim noi turmă. Cum putem să o transformăm? Și am luat asta Apocalipsa lui Ioan, dar știu că dumneavoastră aveți traduceri mai multe, aproape Noul Testament întâi. Noul Testament... Nu, vreau să mă duc la o epistola Sfântului Apostol Pavel, cred că acolo am găsit undeva, vorbește despre mădulare. Încercând să arate că trebuie să fiți tot un corp, cum sunt mădularele trupului, sunt în trup mădulare mai puțin importante. Da, biserica e trupul care fără de care exact, dar putea funcționa alea evident importante. Nu cumva aici când vorbim de turmele astea, or fi niște mădulare fără de care nu se poate constitui trupul? Ăsta e trupul nostru la ora actuală? Da, bineînțeles, bineînțeles. Acum, vedeți, noi avem instituții, din păcate, România e un simulacru, un macro-simulacru, un simulacru la scară gigantică. Aproape totul e simulacru. Orașul în care vorbim acum e un simulacru de oraș. E o stână gard în gard cu această catedrală în mijlocul orașului, un oraș regal. Asta nu poate fi decât un simulacru de oraș. Ori e sat, ori e oraș. Autostrăzile pe care le avem sunt simulacre. Și așa mai departe, culturnicii pe care le avem sunt simulacre. Nu mai vorbesc de oamenii politici. Trăim într-un simulacru permanent și aici nu mă puteți contrazice pentru că ne izbim zilnic. Am zeci de șoferi, sunt simulacre de șoferi. Eu când ies sunt înspăimântat. Un prieten francez mă consola cu 2 ani după ce am traversat jumătate din România, pentru că ajunsesem într-un hal de nervi teribil amândoi, și m-a consolat spunându-mi, stai liniștit că așa se conducea și la noi în anii 50. Halal consolare. Noi eram în 2011. Sau așa. Nu se narizează. Nu e... Și așa mai departe. În Anglia, să acum fac paranteze din astea mai, dar în fine, care au tâlcul lor și țin de viața noastră comună. Pentru că, să știți, nu politrucii, nu politicienii ne amărăsc și ne distrug viața. Noi, între noi, ne amărâm și ne distrugem viața. Noi generăm politrucii ăștia. Bineînțeles. Asta e democrația. De fapt, ne întoarcem la chestiunea apropo de simulacru, că de asta am deschis. Avem instituții care sunt simulacre de instituții. Avem stat care e un simulacru de stat. Pentru că aici există legi. Acest oraș, Curtea de Argeș,
nu, în care suntem. E definit oraș. Orașul are o definiție legală. Nu poate să existe o stână în mijlocul. Și realmente e o stână cu un munte de gunoi în mijlocul orașului, cu un munte de bălegar. Ei, nimeni, absolut nimeni, există legi, dar care nu sunt aplicate. De-aia spun, există primărie, dar care e un simulacru de primărie. Nimic nu se poate, nu poate avansa pe această logică pseudologică a simulacrului. Noi trebuie să ne asumăm, să ne asumăm autenticitatea de a fi cetățean, de a fi român, autenticitatea culturii noastre și așa mai departe. Noi încă ne amăgim într-un soi de condiția simulacrului. Noi simulăm Occidentul, simulăm valorile, iar instituțiile, ce face biserica? Pentru că ne lăudăm că suntem 90% credincioși, mai credincioși decât americanii. Păi, care e, cum se explică această contradicție între halul în care ne comportăm și imperativele bisericii? Domnule Bădiviță, școala, la fel, iarăși, simulacru de școală. Absolut toate aceste valori în Franța sunt asimilate de la vârsta de 3 ani în familie, în aceste instituții care nu-și fură singure căciula. Nu putem rezolva această problemă doar arătând brusc, tăind, știu eu, de la rădăcină, spunându-le celor care sunt în cauză, vedeți că e un simulacru, mai ales la români. Eu vă îmi permit să vă... Stai puțin, avem 150 de ani de modernizare, de modernitate. Și iar eu îmi permit să vă spun din propria experiență, pentru că mă regăsesc și eu păstrând proporțiile, bineînțeles, cu tot respectul în revoltele de genul dumneavoastră. Ați scris o carte pe aceste teme. România, da? Care contează, pentru că am vrut să găsesc acolo și părți pozitive, să privesc partea prima, plină a paharului, apropo, și am reușit, să știți, greu, dar am reușit și m-am simțit mult mai bine după ce am făcut acest lucru. Noi nu putem să cerem României să meargă la braț cu Franța din atât timp cât noi românii am urcat în trenul istoriei din mers. Asta e o scuză fără niciun fundament. Cereți mult prea mult. E bine că cereți, dar a spune bună ziua, a primi bună ziua când intri într-o prăvălie, nu ține neapărat de 50.000 de ani de civilizație cu occidentală. Nu, a mulțumi sau pur și simplu a fi politicos cu cineva. Da. Nu, politeția nu se învață după ce intri în comunitatea europeană. Am o propunere. Mai avem 2 minute pe această emisiune în care vreau neapărat să vorbesc despre expoziția pe care dumneavoastră pregătiți la Biblioteca Județeană. Emisiunea se difuzează în premieră marți, vor fi relori, dar pentru ziua de marți, care prin marțea e bine să vadă în premieră, în aveam premieră, de altfel, despre ce este vorba, foarte pe fugă, din păcate. Da. Dacă sunteți de acord, am o idee, mai putem și aș vrea, încă 30 de minute, să stăm de vorbă, pentru că mi-au scăpat din cauza dumneavoastră, că m-ați lăsat subiecte pe care le am și vreau să le răscolesc. Felix culpa. Dacă mai ne permite. Felix culpa. Dar haideți, stați drumul la și povestiți-ne ce e cu această invitație, ca să ne încadrăm în prima oră. Da, da, da. Această invitație la expoziția lui Cristian Bădiriță, Poeme pentru păsări și extraterestre. După o oră de paranteze am ajuns și la subiect. Mulțumesc că v-ați adus aminte, pentru că m-a prinsesem care pe celelalte. Acum, într-adevăr, da. Pragul. Dar vreau să revin la Poemele celelalte. Pentru păsări și extraterestre sub formă de expoziție. De fapt, e un proiect care a țâșnit așa de la sine. E prima experiență pe care o am de acest fel. Adică transpun poezie în planșe sau în desemne. Trebuie să inventez acest termen. Atenție, a spus desemne. Desemne. Trebuie să inventez acest termen și nu e desene, așa cum l-a transmis, am văzut o parte din presă. Desemne, pentru că, în fine, acest proiect pleacă, de fapt, de la o obsesie mai veche a poeziei scoasă din litera neagră a tiparului. Poezia la origine are legătură și cu sacru. Am scris un întreg volum, Platonopolis, pe această idee. Are, bineînțeles, o dimensiune estetică. Trebuie să aibă, ca să fie poezie degustabilă, dar i s-a uitat această dimensiune metafizică și sacră. Dar, uitați, are și o dimensiune ludică.
mică și, cum să spun, pentru mine a fost o redescoperire a poeziei de data asta, pentru că această expoziție nu e o expoziție de grafician sau de artist plastic. Nu iau, cum spuneam la un moment dat în glumă și s-a și preluat în invitația și în afișul expoziției, nu iau pâinea de la gura pictorilor, vreau să aduc, ce-mi propun e să aduc un pic de o fărâmă de cozonac la gura poeților. Poezia și toată lumea, mai ales confrații mei poeți, se lamentează că nimeni nu mai citește poezie. Dar iertați-mă, fraților, ce facem noi ca să scoatem poezia, să incităm pe oameni să recitească sau să citească poezie? Demersul ăsta se înscrie în această campanie așa de sensibilizare a opiniei publice, a cititorilor, da? Așa, pentru poezie. Deci aceste planșe trebuie și văzute și contemplate ca o operă de artă în sine, așa, dar și citite. Adică cel care se apropie de o asemenea planșă, și știu că ați făcut mai multe cadre, da, probabil veți arăta telespectatorilor. Pe care tocmai le privesc acum telespectatorilor. Vor intra în poezie altfel, cu aceste mijloace grafice, jucăușe, ludice, uneori polemice și așa mai departe. Am făcut și o remarcă, pe fugă, ce-i drept, ați scris cu litere mici, atât cât să obligați pe cititor la intimitate, să nu stea să privească ca la un afiș. Da. E interesantă treaba asta. Nu știu dacă ați făcut-o intenționat sau intuitiv. În orice caz, este... Dar nu-mi plac etalările și apoi țin minte la prietenul, marele pictor și academician Sorin Dumitrescu, îmi spunea la un moment dat, care e un cărcotaj notoriu, dar în fine, cu un fond extraordinar și de competență, îmi spunea, dragă domnule Bădiriță, noi artiștii plastici, să referea la tagma lui în primul rând, ar trebui să nu depășim niciodată din smerenie cristică formatul A4. Și am reținut lucrul ăsta, formatul A4, dar e drept că asemenea planșe, poezie planșă, merg foarte bine pe formatul A4. Este o adresare directă, cu un crud în sensul de prospețime și de naturalețe, care într-adevăr sensibilizează. Eu vă spun ce am simțit eu când am luat contact cu lucrările dumneavoastră adineauri, acum vreo oră și ceva. Abia de când aștept vorbim. Să văd reacția vizitatorilor. Dacă ați ales publicul din Pitești, asta e un compliment pentru Pitești. Să știți că sunt absolut încântat de colaborarea pe care o am cu domnul Sachelare și cu Biblioteca Județeană, de fapt cu tot colectivul Bibliotecii Județene, unde am fost invitat deja în două rânduri. E o atmosferă minunată, creată de conducere, și o deschidere și un apetit. Și nu numai biblioteca, pentru că biblioteca aici, după mărturisirile domnului Sachelari, a devenit un fel de agora. E și bine amplasată acolo unde este, dar să știți că există piteștenii, sunt un public extraordinar de captivant și de cald. Și foarte am remarcat un interes incomparabil mai profund și mai intens față de acțiunile culturale decât în București. Unde e drept, sunt foarte, foarte multe acțiuni, dar știți, interes se banalizează. Atunci când ai prea mult, se ajunge la o saturație. Ori aici, la Pitești, există o atmosferă creată de cei interesați de cultură, de artă, de muzică, de poezie, de așa. Am fost absolut impresionat de prezența numeroasă pe care am avut-o. L-am invitat la un moment dat și pe prietenul Alex Ștefănescu, care va fi prezent și la vernisajul expoziției Poeme pentru păsări și extraterestre, împreună cu ministrul culturii. Așa. Și am fost impresionat de publicul numeros care a venit să asculte poezie pe ziua de 8 martie. Domnul Cristian Bădiriță, nu ratați, cei care aveți șansa să urmăriți această emisiune la timp, participarea la această expoziție de la Biblioteca Județeană, miercuri 5 iunie, orele 12.
Iertați-mă, îndrăznesc o întrebare acum. Dumneavoastră veniți cu această lucrare din afara bisericii, nu sunteți, nu un practicant, că practicant sunteți probabil, urmează să aflăm, dacă vreți, nu e obligatoriu să ne spuneți.